A devenit oficial numele noului antrenor care a preluat conducerea tehnică a echipei feminine de handbal HC Râmnicu Vâlcea. A pregătit 4 formații masculine: Dinamo București, HC Constanța, Politimișoara, HC Odorhei. A cucerit 2 titluri naționale cu Dinamo în 2005 și Constanța 7 ani mai târziu, iar la capătul sezonului recent încheiat a luat bronzul cu Dinamo. Având cea mai înaltă licență de antrenor, Constantin Ștefan a fost instalat la cârma echipei vâlcene, ceea ce reprezintă prima sa aventură în handbalul feminin. Vreau să spun că pentru mine este o provocare noua funcție de antrenor. Este prima dată când lucrez în segmentul feminin. Sper ca experiența mea pe care am acumulat-o în anii precedenți să aducă un plus de valoare echipei. Am zis că e o provocare, am zis că poate e un semn divin. Și am ales cu mare încredere. Sunt un antrenor care place să riște. Sper ca decizia pe care am luat-o să fie una de bun augur. Și dacă acest lucru va fi în beneficiul echipei, cu siguranță că alegerea conducerii clubului a fost o alegere potrivită. Noul tehnician al vâlcencelor și-a stabilit și primele obiective în ceea ce privește modul în care va trebui să se prezinte noua sa formație pe suprafața de joc. Vreau să vă asigur că echipa va avea o față nouă, o echipă care va juca numai la victorie, o echipă care va juca cu zâmbetul pe buze, o echipă care va aduce cu siguranță suporte din tribună, și împreună cu ei vom avea rezultate, sper, cât mai bune. Odată cu prezentarea noului antrenor, avem ocazia să cunoaștem și 2 dintre proaspetele achiziții. Extrema Ana Maria Simion vine de la Cetate Deva, un transfer dorit și anul trecut și materializat în cele din urmă, în timp ce Manuela Manda revine în handbal după un an, perioadă în care familia sa a devenit mai numeroasă. Da, îmi pare rău că nu ajunge anul trecut. Au fost niște probleme și nu am putut ajunge, dar mă bucur că am venit anul acesta și am venit să facem performanță, să avem rezultate și îmi doresc să foarte bine anul acesta. Într-adevăr, revin după un an de pauză, știe toată lumea, am dat naștere unui copil, dar munca nu mă sperie și revin pentru că îmi doresc în continuare să joc handbal, nu să-mi ia găzghetele în cui, cum se spune. Sunt convinsă că am mult de muncit ca să recuperez. Voi face tot ce pot să revin și să ajut cât se poate de mult la îndeplinirea obiectivelor. Am ales Vâlcea pentru că a fost una dintre echipele care, să zic, și-a dorit să-mi dea șansa să revin în handbal după această pauză. Sper să fiu sănătoasă, asta e tot ce îmi doresc. La fel de așteptată este Janina Luca Rouă, revenire ce se va materializa după ce se va reface în urma operației de menisc. Momentan sunt bine la nivelul ăsta al recuperării, sper cât mai repede și cât mai bine, dar ca idee mai am o lună jumate, două. Eu acum o să trag să revin cât mai repede, că și eu am, mi-e dor și am chef, dar aș vrea să mă recuperez bine, în primul rând, mai mult decât să intru mai repede. Aș vrea să mă fac bine și să nu mai am probleme. Mai bine mai stau o săptămână, două și să știu că sunt bine 100% decât să grăbesc intrarea și știu să am probleme. Va fi așadar o perioadă în care Janina Luca Rouă își va cunoaște de pe margine noul antrenor. Eu personal sunt foarte bucuroasă că e un antrenor nou în handbalul feminin, că vine de la băieți. Abia aștept să văd, nu știu, stilul, să văd, sunt convinsă că o să fie altceva. Și eu cred că o să fie bine. Eu am mare încredere că vine după niște rezultate bune, are un nume în spate, are o carieră frumoasă și cred că o să aibă ce să, o să avem ce învățat de la dânsul. În ceea ce privește obiectivul echipei vâlcene în următoarea ediție de campionat, s-a stabilit și zona țintă din clasamentul final. Eu am zis că
Obiectivul cel mai corect pentru echipă este 5-8. Un obiectiv real care se poate îndeplini. Nu vreau să pun presiune pe fete. Eu zic că obiectivul este cât se poate de realist pentru ca fetele să nu aibă presiune. Tot ce este peste este un bonus pe care îl merită ele. Urmează o perioadă intensă de pregătire care se dorește a fi cât mai productivă, astfel încât la ora startului de campionat, echipa vâlceană să debuteze cu victorie pe teren propriu la capătul partidei în care programul i-a scos în cale o rivală de tradiție, echipa din Brașov. Doresc ca jucătoarele mele să dea totul în această perioadă de pregătire care este cea mai grea pentru sportive. Și la ora începerii campionatului, pe 29 august, acasă cu corona, să putem să ne apărăm șansele cât mai bine și să reușim un joc bun, să ne aducă puncte în campionat. Evident că activitatea clubului Vâlcean este condusă de același președinte, Toma Pleșa. Am început ceva aici la Vâlcea și vreau să continui până când va fi cineva care să preia cu adevărat, pentru că știți că orice om e de înlocuit, așa că nu e nicio problemă. Dar încă mai stau la HCMR Micu Vâlcea. Începând cu 24 iulie, handbalistele vâlcene vor fi în cantonament în zona Brașovului, la Moeciu. Programul de pregătire urmând să fie completat cu o serie de turnee amicale.